Bun și bine v-am găsit la un nou minunat episod. De data aceasta ne vom juca Finding Blue. Și nu uitați să apăsați acel minunat buton de like ca să strângem cât mai multe și să continuăm această serie. Iar dacă nu sunteți abonați la acest canal, eu zic să vă abonați. În acest joc, după cum vedeți despre titlul Finding Blue, adică caută-l pe albastru, eu nu l-am încercat, dar am să-l încerc cu voi. Practic. Vreau să văd și ca un fel de tutorial. Run. Wow. Sniper. Attack. Weapon. Ok, las mai. Iar noi trebuie să-l găsim pe cel albastru și să-l omorâm. Ok, dar... Stați. Ok. Dar cum fac să... Uitați așa. Ok. Nu știam cum să pun ținta. Mamă. Nu știu. Dar vi se pare șmecher jocul? E unul... Da. Să avem AVP-ul. Dar ce trebuie să facem? Tum. Salut, boss. Bune. Da. Poate așa-s mai revii. Bazooka! Ok. Unde-i bazooka? Ok, pac! Oh! Ne va trebui... O să ne trebuiască... Stați. Hop. Mă, cât de șmecher. Și ți arată viața. Ne trebuie AVP-ul. Sau haide să luăm linei de launcherul. Adio. Acum s-am panicat. Vin după voi. Cum aleagă ăsta. Nu! Ok. Mănâncă. Salt. Pum. Ok, levels. Ăsta a fost ca un fel de tutorial, dar de aici începe. Level 1. Și oricum, mie deocamdată mi se pare șmecher jocul. Ok. Pistol, sniper. Da, 6, 3 gloanțe. Oare merge așa? Să dau? Ok. Și ne arată inamicii. Și ăsta e inamic. Ieși. LOL. Mort. Deci noi suntem singurii. Adică care nu suntem de partea lor. Headshot. Play next. Pistol AVP. De-aia ne-au dat atât de puține gloanțe. Atâtea gloanțe. Vreau AVP-ul. Ce? Cum nu a murit tipul? Ok. Mort. Mort. Trebuie pistolul.
Uite-l. Ok, trebuie să tragem asta. Și nu mai avem. Nu mai avem glanțe. Ok. Îi tragem cu pistolul. Un glonț și l-am omorât. Simplu. O, acum maca. Mamă, va fi mai șmecher. 20. Avete. Sau sniper, ce-o fi? Wow! Wow! Stai departe de mine, boss! Wow! Stai departe de mine. Vreau cu buta să iau. Vine aici. Hai, mori! Mori! Ok. Și te mori. Headshot. Mort. Pac. Nu vreau să-mi... Degeaba mai avem acaul. Pac. Nu vreau să-mi consum gloanțele, așa. Pe bune, băutură. Puteți niște gloanțe? Headshot. Mamă. Next level. Ok. Stai, noi suntem la levelul 1, nu? Nu, nu suntem. Stai acolo. Omorâre silențioasă, boss. Așa se numește asta. Haide, trebuie să luăm sniper. Wow, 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 wow. Stai departe de mine. Ideea este că ți iau mult damage. Nu mai consumam. Uite. Ok, ok. Wow, nu! Mai am doar un glonț. Salut. Tu. Știam eu. Nu mai avem nimic. Ok. Deci să-l omorăm cu buta. A, 2 din 3 se pare. Dar unde e? Wow! Nu! Am și murit. Replay. Ne luăm pistolul. Pac. Salut. Nu! Consum gloanțele. Omorâre silențioasă. Iar trebuie să ne tragem. Că va veni ăla după noi și băutura. Iar vreau cu... Nici o armă. Ok. O vom da cu asta. Ce? Butonul ăla n-a explodat. Superb! Cine? Nu! Îmi prăpădesc gloanțele degeaba. Nu mai am omorâre silențios. Avem 0. 0.
Gade. Mi-e frică dacă acolo e bomba. Spre bombă. Am murit împreună. Salut, boss. Doi. Mort. Da-te. Nu mi-e frică de al treilea. Unde ești, boss? Zic că nu e acolo. Unde ești? Haide, vino să ne batem. Dacă e în frigider. Pe bune? Dacă e aici. S-ar putea să știți. Da, știam eu. Stai acolo. Știam eu că era acolo. Mă și așteptam de la chestia asta. AVP-ul. Ba. Cât? 2. Câte glanțe? 3. Ok. Ce trebuie să fac? Știu că trebuie să-i omor. Ok, nu stai aici. Ia stați. De aia ne-a dat 3 gloanțe. Șmecheri. Și de aici putem să-i omorâm. Headshot. Mort. Unul din 2. Celălalt aleargă. Ok. Îl vom aștepta aici. Nu! Weapon. Am consumat toate glanțele. Oricum, unul din 2. Attack! Attack! Hai! Hai, monstre! Hai! Mort! Ok. Ce-i chestia? E un porc. Sper să nu mă atace. Ba da, o să mă atace. Cred. Nu mă atac. Vino aici. Avem de omorât animale. Ok. Și ne-am luat carne. Op. Am mai luat ceva, habar n-am ce. Vaca, cât de puternică ești. Hai. Pe bune. Hai, yes. Ai murit. Hai. Ok. 2 din 6. Eu trebuia găinile să le omor. Ok. 3. Trebuia doar găinile. Come on. Unde-s celelalte găini? Zic că nu s-au cucuțat. Eu n-am alergat până acum. Da, cred că sunt sus. Pentru că nu degeaba ne lasă. Yes. Nu degeaba ne lasă să ne cățărăm. Hai. Oricum, nu voi pune capăt acestui minunat episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați. Vă mulțumesc pentru atenția acordată și noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!